Hai pошли, я тебе получился. Hei națiune, am revenit alături de voi, de aici, din studioul nostru, București, România, direct în casele voastre, nu contează unde vă aflați, în ce colț al lumii, pentru că mai mele când se prinde peste tot, că le fac cu mâna celor din Spania, Italia, Germania, Franța, chiar și acolo la Chișinău.